peturi, polistiren, lemne, care au făcut aici un baraj și probabil că de multă vreme, că uite, este erodat polistirenul. Cât a călătorit pe apele noastre dragi, s-au adunat aici prototipi de plastic și nebunii. Doamne, Dumnezeule mare, nu ne mai facem bine, aruncăm toate mizeriile pe apă. Este îngrozitor, absolut șocant ce am putut să vedem aici. Când se va încheia această nebunie? Trebuie să se facă ceva, că nu se mai poate așa. De curând am văzut o acțiune cu copiii care sunt educați să nu mai arunce în natură. Sperăm că toată lumea va face acest lucru și nu se va mai ajunge la situații de genul ăsta. Este absolut șocant ce este aici. Munți de plastic pe un curs de apă, la Bârsa, în aval de Bod. Da, autoritățile trebuie să facă ceva în această situație pentru că e ceva îngrozitor. Sega poate o să vadă și o să ia măsuri și Garda de Mediu. Împreună sperăm să rezolve această situație îngrozitoare. Bună ziua! Am văzut pe apă un munte de peturi, de plastice, de... Ce părere aveți? Ați văzut? Da, am văzut de când, da. De mulți sunt? Din apele s-au adunat acolo, nu din rămas apele cu ape acolo și s-au adunat de căsușoare. Ce părere aveți de minunea? Ce să mai zic, și apă murdară și... Și apa e tulbure, murdară, și miroase, urât. Miroase și... S-au adunat apele și toate s-au adunat. Tot ce aruncă lumea s-au adunat acolo, pe mijlocul. Sunteți de mult prin zonă sau de prin februarie. Și e de mult? Nu, le-am găsit acum. Da? De când ați venit sunt acolo? Da. Că s-a domine în partea vine apă și pe partea unamită vine alta apă. Și e ceva treaba pe mijloc și toată una acolo toate. Ușoare ce părere aveți de faptul că oamenii aruncă tot soiul de murdării și se adună în apă toată mizeria? N-am ce să mai zic, că nu pot să fac nimic. Și o slugă și asta.